Bună ziua la toată lumea și ne bucurăm să vă regăsim pe canalul nostru. Astăzi facem o lucrare în casă, o mică modificare la ieșirea sau intrarea din apartamentul nostru. Ce vom face? Vom încerca să îmbrăcăm zona aceasta, unde se murdărește cel mai mult, da? Unde avem întrerupătorul de la lumina de la intrare, holul de la intrare, și împrejurul ușii. Da? Cu materialul rezultat vom încerca să acoperim și zona unde avem tabloul, diferențialul, da? Generalul și suneria. Uitați-vă, vă rog frumos, cum arată acum și încercăm să facem un video și după modificare. Vreau să vă arăt de ce am hotărât să îmbrăcăm pereții. Uitați-vă, vă rog frumos, ce pete au apărut. Ultima zugraveală a fost acum 15 ani, ne spun proprietarii. Și uitați, lângă aceeași vopsea de tot 15 ani vechime, cum se comportă. Explicația este că peretele acesta dă la exterior și acesta nu. Atunci, toată zona care o avem împrejurul ușii, da, vreau să se vadă, a suferit din cauza condițiilor atmosferice și va trebui să luăm măsuri. Ori vom căuta o vopsea pregătită pentru exterior, da, să suporte umezeala mai mult timp. Am oferit proprietarilor două alternative: să vopsim această zonă cu o vopsea mai bine pregătită pentru umezeală, da, să suporte mai bine condițiile atmosferice, schimbările de temperatură, sau această zonă să o îmbrăcăm. Să o îmbrăcăm într-un material lemnos cu o cameră de aer. Un metru și 25 de centimetri. Ăsta este materialul de care vă vorbeam, da? Sunt panouri decorative din MDF. Mergem să tăiem piesa. Pentru început voi scoate acest colțar și îl vom pune la sfârșitul lucrării. L-am scos cu grijă, nu s-a stricat, îl putem refolosi. Acesta este panelul de care vă vorbeam, da? Este pregătit pe o parte să aibă nut, pe cealaltă parte feder, da? Și aici, în zona aceasta, vom unge cu silicon, da? Culoarea siliconului nu prea contează, pentru că vom avea grijă să nu ungem piesa în zonele periculoase, da? Să nu ne iese în afară. Aici avem siliconul, în prealabil l-am găurit, da? Și i-am scos capacul. Introducem siliconul în pistol și ungem prima piesă.
Observați că nu am tăiat deloc vârful pistolului, pentru că intenția mea este să folosesc o peliculă foarte subțire de silicon. Da? Acum, la sfârșit, întotdeauna reduc presiunea, da? De aici, de această manetă mică. Și șterg surplusul. Bun. Pistolul ăsta cam împinge, nu? Uitați-vă, vă rog frumos, cum am uns piesa, da? În zigzag, o peliculă subțire, da? După cum vedeți, acum trebuie să continuăm în jos și aici am un obstacol, suneria, va trebui să o demontez. Pentru asta am o cutie universală cu vârfuri și această cheie pe post de șurubeliță. Da?
Am pregătit deja și piesele micuțe, care vin în continuare aici, sub sonerie. O sprijin aici, mai ușor pentru mine. Aceeași unsură în zigzag. Da? Acum nu mai am nevoie de scaun. Perfect. Continuăm cu cealaltă. Perfect. Am făcut și decupajul de la întrerupător. Continuăm să placăm peretele. O să veniți mai aproape ca să vedeți mai de aproape cum ne-a rămas lucrărica.
Acolo am lăsat poziția pentru sunerie. Sus de tot vom face o fâșie perfectă cu mașina. Și până jos mai avem 3-4 piese. După aceea vom continua pe acest perete. Urmărim ca odată ce placăm să rămână la același nivel cu marginea tabloului de siguranță. Aici avem lăsată poziția de la sunerie, o simplă gaură de 6 mm făcută cu un burgheu. Și aici mai jos deja am instalat mecanismul de la întrerupătorul, la becul de la ieșire, hol.